rege, iar de este cald sau rece. Azi îmi poartă numele, mâine încalcă urmele. Ieri umbla pe după masă, azi cu gagica în casă. Așa, așa, așa. Și pentru Mari și soția lui, să le trăiască băiatul. Așa, măi, Neluțu, mă, așa, Costelule. Cât o-i pute să aduc și cât o-i merge pe drum, n-o să-i lipsească în viață nici măcar un cap de ață. Cât o-i pute să adun și cât o-i merge pe drum, n-o să-i lipsească în viață nici măcar un cap de ață. Eu sunt mamă de băiat, am pentru ce să mă sfac. Mi-e drag să muncesc 10, iar de este ca sau rece. Azi îmi poartă numele, mâine încalcă urmele. Ieri umbla pe după masă, azi cu gagica în casă. Așa, așa, vine clarinetul. Maestru Nelu Geauleașe, maestru Costel Samate. De la viață ce-aș mai vrea, să rămân măcar așa, să-l văd mare și însurat, la casa lui așezat.